Cum se spune în germană? Vino aici. Komm hier. Cum se spune? Mergeți repede. Geht schnell. Dacă ai răspuns corect până acum, apasă butonul Îmi place. Cum se spune? Fă asta. Mach das. Cum se spune? Citește cartea. Lies das Buch. Urmăriți-ne prin subscrierea la canalul nostru pentru a primi mai multe teste și lecții în limba germană. Cum se spune? Vorbește tare. Sprich laut. Cum se spune? Scrieți temele. Schreib deine Hausaufgaben. Cum se spune? Fii liniștit. Sei leise. Vă rugăm să distribuiți în comentarii câte răspunsuri corecte ați știut până acum. Cum se spune? Fii răbdător. Hab Geduld. Cum se spune? Ajută-mă. Hilf mir. Cum se spune? Să mâncăm. Essen wir. Dacă vă place, vă rugăm să distribuiți și să repostați acest videoclip.